Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Calmul din casa familiei Halil Ibrahim a fost întrerupt de o tensiune tăcută, greu de ignorat. Hilia, mama lui Halil Ibrahim, observase zile întregi, percepând gesturi care vorbeau mai tare decât cuvintele, tăceri care cântăreau mai mult decât orice mărturisire. Și deși încercase întotdeauna să stea departe de inima fiului ei, de data aceasta nu a mai suportat. Într-o conversație șoptită, cu ochii grei de îngrijorare, a îndrăznit să spună ceea ce ținuse pentru ea săptămâni întregi. Simt că relația aceea a deraiat. Impactul afirmației ei nu a fost imediat, dar a fost ireversibil. Pentru că atunci când o mamă vorbește din instinct, chiar și cele mai ferme certitudini se clatină. Nu a fost o respingere directă a lui Slatirkoglu, ci mai degrabă o angoasă care a depășit simpatia personală. Hilia fusese martoră la începutul acelei iubiri, atât de intense, atât de neașteptate, atât de promițătoare. Dar, cu timpul, privirile pline de înțelegere s-au estompat, iar absențele au început să ocupe mai mult spațiu decât îmbrățișările. Ceva se schimbase, iar ea, cu sensibilitatea pe care doar o viață întreagă de grijă o poate oferi, observase. Ceea ce o durea cel mai mult nu era faptul că fiul ei iubea persoana nepotrivită, ci faptul că, poate, se pierdea pe sine în acest proces. Acel sentiment, slab, dar persistent, o privea de somn. Halil Ibrahim, la rândul său, evita să-și confrunte mama cu adevăruri pe care nici măcar el nu le înțelegea pe deplin. Ea o iubea pe Slatirkoglu, știa asta. Dar știa și că dragostea nu era întotdeauna suficientă. Relația pe care au construit-o, pe cât de influențată de mass media, pe atât de emoționantă, devenise un amestec de amintiri dulci și dezamăgiri recente. Nu mai era doar o chestiune de compatibilitate, era o chestiune de rezistență. Și a rezista uneori însemna lupta împotriva unor forțe invizibile, cum ar fi presiunea externă, diferențele interne și, da, și îndoielile celor din jur. Slatirkoglu, indiferentă la conversațiile care aveau loc pe la spatele ei, simțea această distanță cu un amestec de tristețe și resemnare. Nu era prima dată când cineva îi punea la îndoială locul alături de Halil Ibrahim, dar durea mai mult când venea din cercul ei apropiat. Și ea se schimbase, crescuse, iar odată cu asta veneau noi cerințe, propriile ei vise. Deși încă îl iubea, nu se mai simțea ca acea fată încrezătoare care putea face orice. Privirile care o protejau odinioară o examinau acum cu neîncredere. Și asta, chiar dacă nu o spunea, o epuiza zi de zi. Hilia încerca să-și îndulcească poziția cu o reflecție mai calmă, dar mesajul fusese deja semănat. Nu spun că nu o iubesc, i-a spus unei prietene apropiate, ci doar că nu se mai recunosc. Expresia rezona ca o judecată subtilă. Poate iubirea să supraviețuiască atunci când identitățile se estompează? Este suficientă afecțiunea atunci când viața de zi cu zi devine fragilă? Halil Ibrahim auzise aceeași îngrijorare în sine, dar niciodată atât de clar ca atunci când o auzea de pe buzele mamei sale. Adevărul este că relația dintre Halil Ibrahim și Slatirkoglu se afla la un punct de cotitură. Exista afecțiune, da. Exista istorie, fără îndoială. Dar exista ușiri în care nu se vindecau, tăceri care nu mai erau confortabile și întrebări fără răspuns. Problema nu era o ceartă anume, ci acumularea de lucruri nerostite. Și Hilia, punând cuvinte disconfortului, l-a făcut real. Nu se mai puteau preface că totul era în regulă. Următorii cuplului, care odinioară sărbătoreau fiecare postare comună, acum speculau cu fiecare absență. Mass media a început să observe răceala din gesturile lor, distanța din privirile lor. Și deși nici Halil Ibrahim, nici Slatirkoglu nu făcuseră nicio declarație, lumea începea deja să completeze golurile cu teorii.
În acest scenariu, cuvintele Hiliei nu au făcut decât să adauge o altă umbră imaginii. În ciuda tuturor lucrurilor, Halil Ibrahim nu a luat imediat partea cuiva. O cunoștea pe mama ei, știa că grijile ei erau născute din dragoste. Dar o cunoștea și pe Slatircoglu și știa cât de mult luptaseră pentru a ajunge acolo. Întrebarea era dacă mai voiau să continue să lupte. Pentru că dragostea, fără determinare, nu este suficientă. Și poate cel mai greu lucru a fost să recunoască faptul că amândoi erau obosiți, chiar dacă se iubeau. Slatircoglu, într-una dintre cele mai elocvente tăceri ale sale, s-a retras în sine zile întregi. Nu era vorba despre mândrie sau răzbunare, ci despre nevoia de a înțelege dacă mai avea un loc în acea poveste. Uneori, cea mai profundă iubire este cea care ne invită să ne retragem pentru a nu mai răni pe nimeni. Și simțea că, poate, se apropiau periculos de mult de acel punct. Ceea ce fusese odată un refugiu era acum un teritoriu incert. Hilia nu și-a repetat cuvintele, dar tensiunea plutea ca un avertisment tăcut. Nu voia să distrugă legătura fiului ei, voia doar ca acesta să nu se piardă într-o iubire care nu-l mai făcea fericit. Pentru că atunci când o mamă vede tristețe acolo unde odată era lumină, inima ei nu poate rămâne tăcută. Și, deși o durea să o spună, a preferat să vorbească acum decât să-l vadă pe Halil Ibrahim spulberându-se mai târziu. Situația cerea o decizie, o conversație reală. Halil Ibrahim și Slatircoglu, pentru prima dată după săptămâni întregi, stăteau față în față, fără camere de filmat, fără martori, fără măști. Nu știau dacă vor rezolva problema sau își vor lua rămas bun, dar cel puțin se vor privi cu sinceritate. Nu mai puteau amâna inevitabilul. Și deși nimeni nu știa încă ce va ieși din acea conversație, un lucru era clar. Totul se schimbase de când Hilia spusese cu voce tare ceea ce nimeni nu voia să recunoască. În adâncul sufletului, acea frază era ca o crăpătură într-un baraj. Mică la început, dar capabilă să transforme totul. Poate că era necesar. Poate că acela de raiat nu a fost o judecată definitivă, ci începutul unei reconstrucții. Uneori, dragostea trebuie să atingă fundul pentru a renaște. Și poate, doar poate, acel avertisment ar putea deveni un nou început. Pentru că uneori, relațiile care supraviețuiesc nu sunt cele care nu se rup niciodată, ci cele care știu să se reconstruiască din ruine. Și dacă un lucru era clar între Halil Ibrahim și Slatircoglu, acesta era că mai exista ceva care merita salvat. Întrebarea era dacă amândoi erau dispuși să lupte din nou. Pascali